fraților și bine v-am regăsit la un nou vlog. Astăzi vom face vlogul de Joia Mare. Știți că pe canalul nostru este o tradiție să facem acest vlog. Știți că este o tradiție fiindcă în fiecare an noi de Joia Mare facem acest eveniment, cum ar fi pe canalul nostru de YouTube. Deci să dați și voi acolo un like, să rupeți like-ul, fiindcă de 2 ani facem chestia asta. Adică da, fiindcă acesta este al 3-lea an în care facem chestia asta. Bine, de 3 ani facem asta cu vlogul acesta. Deci nu uitați să rupeți butonul de like și de subscribe, să dați un share și să vadă și prietenii voștri, să strângem și noi 4 like-uri. Haideți să vedem dacă putem să strângem 4 like-uri. Am văzut că aproape am strâns 10 like-uri la clipul cu Vlad Chelbosu, adică cu Vlad Chelul, de când s-a dus. Bă, stă destul de bine, adică nu știu, eu m-am învățat. Deci, da, fraților, când o să ajungem acolo, o să vă spun, fică anul acesta nu facem vlogul la mine acasă. 2 ani la rând l-am făcut la mine acasă, dar anul acesta o să-l facem la unchiul meu. Deci, revenind de la... Deci, da, fraților, ăsta e focul. Uitați-vă cât de frumos e. Vă filmez și de profil, așa, în profil, ia. Că fac niște cadre cinematice, așa, ești nebun. E cel mai profil foc. Da, cel mai șmecher. Uitați, fraților, focul. Mamă, ce mare de că mă duc aproape de el. Uitați, cel mai șmecher. Uitați, fraților, cât de frumos e. E foarte frumos, dar păcat că nu mai avem cauciuc. Fraților, s-a cam terminat și focul, adică s-a terminat. Da, deci, da. Da, fraților, cam atât cu acest vlog. Am terminat și noi vlogul de Joia Mare. Astăzi este deja vineri. Știu că n-am filmat prea mult, dar am cam pierdut secvențe. Adică, efectiv, aveam un plan să pun mult mai multe, dar nu le mai am, nu știu ce s-a întâmplat. Deci, da, fraților, cam atât cu acest vlog. Eu sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați, dați un like și noi sigur ne vom revedea data viitoare. Pa, pa!